Salutare și bine am găsit la un nou videoclip de pe acest canal. Eu sunt Sebi și astăzi o să mergem înainte de a începe videoclipul, te-aș ruga să dai și tu un like și un subscribe să mă susții. De la bunker de aici o să mergem în metro. După cum ați văzut și pe thumbnail-ul videoclipului. Trebuie să verific prima dată dacă am tot ce îmi trebuie. Un supresor nu cred că am nevoie. Să-l aruncăm. Dacă aș avea bani, mi-aș cumpăra ceva. Stați așa să văd ce am aici. Ce arme mai am. Din sniper. Sniper nu mai prea am. Am numai mauzinuri, care am unul deja la mine, dar haideți să mergem. Op, și un supresor. Supresorul mi-l fac și pentru alte tăți, când o să folosesc mauzinul. Și haideți să mergem. Ca să mergeți în metro trebuie să veniți aici. Da, stați un pic așa. Deci trebuie să ne pregătim și să avem grijă că o singură dată putem să intrăm în metro. Gloanțe pentru ACAP am. Trebuie să verific să văd de un din ăsta. De un scop. Uite-l. Asta e perfect pentru ACAP. Și da, haideți să mergem. Ok. Stați așa să văd. Unde ce am intrat? Acum trebuie să așteptăm până ne bagă în metro. Apropo, suntem singuri aici pe metro. Dar avem de omorât niște bandiți. Ok, let's go. Începem cu ăstea. Pe ăstea nu poți să-i omori. Poți să le faci ce vrei tu, că n-ai cum să-i omori. Și dacă tragi în ei, doar și uite spre tine că nu te omoară. Atâta tot. Deci, nu mai prea am glanțe pe arma asta. Hai să verificăm. Astea nu le putem lua. Deci, haideți să mergem. Nu știu în momentul de față cum se aude că pășesc, dar sperăm că se aude bine. Ok, mai în față sunt niște boți și trebuie să le dăm snipe neapărat. Că nu prea avem posibilitatea să folosim alte gloanțe decât de Mosin. Oh, și de ACAP. Am făcut un stack. Din câte țin eu minte, ar trebui să fie 3 boți. Acum, să sperăm că atâția sunt și că nu sunt mai mulți. Aici. Ok, uitați-l. Easy. Easy. Ăla mi se părea că avea cască din aia Altin. Haide. Nu, n-am nicio șansă să-l iau pe ăla. Ok, deci dacă am picat cu bot din ăla bun. Ăsta era, dar n-avea cască Altin. Easy. Oh. Trebuie să luăm gloanțele alea că putem. Ok, se pare că avem gloanțe și pentru pistolul ăsta lantul. Cred că o să iau pe partea asta lantă. Bă, dar se vede ca virgulă când avea de asta Altin. Cască din aia Altin.
Ok, stați să reîncarcă capa-ul. Bun. Deci, o să posteze și videoclipul cu întâlnirea de la UN. O să fie tare rău videoclipul. Opa. Aici? Dacă e cineva aici, ați mort. Ok. Niște scări. Să cobor? I'm so scared of it. Ok, haideți că cobor. Să se așa că scări din alea nebunatice. Oh. Glanțe pentru AK. Din alea mari. O să tip. Ce o să tip? I don't know. Ăsta o să-l tip. O să încarc așa odată. Bam. Sus fac așa. Și încarc capul. Uitați că nu se încarcă. Ok. Deci cu glanțele astea de AK poți să dai instant kill. Bine, nu sunt chiar atât de tare, dar merg. Ok. No way! Adar. Am găsit un adar. Ce aruncăm, abozi? Probabil o să arunc glanțele astea. Și o să iau adarul. Deoarece dacă stăm să ne gândim, adarul este de 3 ori mai tare decât un AK. Dar AK-ul spamează și e destul de OP. Haideți să urcăm sus. Opa. Glanțe pentru Mouzin. Easy. Deci nu mi-am luat ghiozdan din ăla de altin. Și eu aveam cască de altin, dar... No fucking way ce m-am speriat de asta. Oare mi-a dat un hit? Mi-a dat, man? Nu știu. Hai să dropăm ăsta jos un pic. Ca să putem să încărcăm adarul. Dacă e ceva... No, X18 mag, nu-l mai au. Ok. Aici deja, la nivelul ăsta încep să aibă SG-uri. Ceea ce... pentru ei nu-i prea bine. Că oricum îi bat. Dar bine, dacă sunt low cu HP-ul și nu... Opa. De ce am tras, man? Și nu observ, mă pot... bate. O, aici e un exit. Cred că nu ieșim acum. Da, vreau să mă duc să luptez, că știu că mereu aici. Bine-s. Easy, man. O să putem să ne schimbăm Mouzin-ul, dar nu acum mi-l schimb. Deoarece... dacă bag Mouzin-ul, îl schimb... Dacă schimb Mouzin-ul cu ăsta, cu SCS-ul, o să fie o problemă. Nu chiar atât de mare, dar destul de mare. Problema este că eu am un AK. Și dacă am un AK, o să consume mai multe gloanțe. Gen, amândouă folosesc aceleași gloanțe și... cred că ați înțeles. În fine. Haideți să mergem. Eu vreau doar să ies din ăsta. Și apoi să plec de aici. Și apoi mă întorc înapoi pe undeva, nu știu, nu pe aici. O să mă duc pe undeva, cred, prin... nu știu să fac full metro, ok? Și tot așa, nu știu din ce parte am venit. Yeah, man, that's so crazy. Cred că nu de aici. Spun sincer. A, ba da. Și ar trebui să mergem încolo. Da.
Opa. Încolo sunt bandiții, bun. Eu n-aș mai intra în alea. Hop, l-am văzut, l-am văzut. Bă, dar nu stau pe loc deloc ăștia. Ok, stai. Ok, deci nu stau pe loc deloc, man. Nu știu cum o să-i pot lua eu. Mamă, se vede ca casca lui Anton. Ok, când îl văd acolo, eu dau. Ok. Bă. Opa. Easy. Trebuie să dăm dovadă că știm să dăm cu sniperul. Oh! Da, știm de numai. Bă, ce episodul de... episodul ăsta... Episodul trecut... Am dat câteva gloanțe cu sniperul. Și n-am nimerit unul. Și niciunul. Și mai și omorât botul ăla. Ok, nu știu cum mă pot lua așa. Dar nu-l văd. Ok, l-am văzut la... Deci eu am omorât 2, cred. Ok, eu nu e acolo. Man, dacă-l și nimeream. Dar nu-i văd după cutiile alea. Pa? No, și l-am văzut pe unul. Ok, trebuie să iasă unul acolo. Da. Ok. Ăla e mort. Opa. No way, man. Acolo. Dar nu-i văd, man. Trebuie să ies cumva un pic mai mult. Unde? Îi văd respirația acolo prin ăla. Ok. Stați așa, că acum când vine... Dar nu... Ok. Nu. Deci nu știu cât să că eu am omorât mulți. Dar ăla e viu acolo. Ăla e mort. Da, păi... Op. Easy. Pe care mai văd că se mișcă. Ok, nu știu dacă să merg. Meream acum și era mort. Ok, vin. Au venit și ziam... L-am ratat. Așteptăm un pic să se potolească ăla. Opa. Ok. Dar ăla are lanterna aprinsă, man. Dar pare ca Anton, pare ăla. Easy. Ok, 3 glanțe pe Mouzin. 3 glanțe. Nu știu cât mai are supresorul meu. Stați așa să văd. Mai are puțin. Cred că o să scot supres... Nu.
Nu e o alegere bună. Hai să ne apropiem, I think. O țin în mână, boys. Deci ori am dat la ăla și-o leșinat sau nu știu ce-o făcut. Că nu-l mai văd. Încă unul acolo. Cred că face... Man. Dacă face cutura... E gravă situația. Ok. Vine. Easy. Aici trebuie să mă bag ca să pot să îmi dau de asta. Bun. Așpe. Am tras tot pe lângă, I think. Ok, mai am 18 gloanțe. Mă auzi, nu? Ăsta e sfânt. Hop. Nu. Bun, boys. Mamă. Bă, deci n-aveți idee. Hop, dropăm astea, hop, încărcăm. Și punem în AK. Și o să luăm gloanțele astea. Și o trebuiască să mă întorc înapoi, dar nu acum. L-am văzut pe unul. Sunt doi. La, ia vinge, iubut. Nu puteau la foc ăștia ce făceau aici. Ok. Trebuie să arunc alea, că de nu pot să încarc. Ok, fugim pe aici. Nu pe aici. Ce să facem cu asta? Nu știu de așa. Și eu nu m-am gândit la asta. Ok. Trebuie să mergem înapoi. Haide să mergem. Sper să nu se fi respawnat și boții ceilalți. Capă... E numai bine, nu mă mai întorc acasă. Uitați că ți-am omorât mena aici. 1, 2. Numai 2. Bine, 3. Opa. Ce să fac? Ce să arunc? Ăsta, man. Ăsta. Ok. 4. M-am speriat ăla. Deci n-ar trebui să ne ia mult să ne întoarcem acasă. Adică... Cât de cât ba da, dar aș vrea să mă bag să explorez și tunelul ăla. Ăsta. Ok. O să mă duc pe acolo, că poate reușesc să mă duc să scurtez calea. Că ați văzut că sunt mai multe uși. Ok, nu mai cobor la vale. În niciun caz. Ok. Deci am putut să scurtez calea. Mai să mergem înapoi. Opa. Suntem aici aproape. Câte glanțe avem? Un glonț pe Mouzin. Haideți să mergem. Da. Suntem aproape de casă. De scăpare, boys. Deci hai să mergem. Bun.
Da, suntem aproape că am văzut asta. Easy. Și acum să mă omoare ăștia. Ok, deci dacă vreodată nu puteți să scăpați, am aflat și eu, trebuie să vă rucați pe undeva pe aici, pe o cutie de asta. Dar, nu știu, nu putem să scăpăm. Ok. Revenim direct de acolo, că găsesc eu uite. Revenim din lobby. Ok, deci ne-am întors aici la save. La siguranță. Și am făcut rost de un de ăsta și una dar. Bă, eu sunt mulțumit. Ok? Trebuie să mai facem videoclipuri. Dacă v-a plăcut de fapt videoclipul ăsta, nu uitați să dați un like și subscribe.